Alege mâncarea. Pune pe cărucior doar mâncarea ca să o pot duce în bucătărie. Ouă, roșii, ceapă. Chiar îmi ești de ajutor. Îți mulțumesc. Alege mâncarea. Pune pe cărucior doar mâncarea ca să o pot duce în bucătărie. Carne, dovleac, ulcică, cizme. Am nevoie doar de mâncare. Cizme, cârnați. Chiar îmi ești de ajutor. Îți mulțumesc. Alege mâncarea. Pune pe cărucior doar mâncarea ca să o pot duce în bucătărie.